Baricada pacifistă. Bun găsit la întâlnirea World Beyond War România. Ce să fie această întâlnire? O întâlnire a pacifiștilor din România, vă vine să credeți sau nu, dar suntem un grup de activiști care au decis că mesajul păcii trebuie să se audă în țara noastră mai răspicat decât oricând. Eu sunt Maria Cernați, sunt cadru didactic, sunt activistă feministă, sunt activă în cercurile de stânga și scriu la Baricada, la Adevărul. Poate mulți dintre voi m-ați mai văzut, poate nu, dar este timpul să vă spun că m-am bucurat foarte mult să descoper că o traducătoare de excepție și o rafinată cunoscătoare a literaturii, în special a lui Oscar Wilde, Florina Tufescu, a citit un articol de-al meu și mi-a propus nici mai mult, nici mai puțin decât să deschidem o filială a cunoscutei organizații internaționale World Beyond War, adică o lume dincolo de război, să deschidem această filială și în România. Florina, mulțumesc foarte mult! Este Eu îți alături de mulțumesc noi. foarte mult. Nu, mică, mi-a fost surprinderea să văd că alături de ea au venit și alte persoane. Eu nu credeam și sincer să vă spun, credeam că în România pacifismul nu are niciun fel de rezonanță și am avut bucuria să descoper pe Veronica, am avut bucuria să descoper pe Hans Hedrich și pe mama Florinei Tufescu, doamna Tamara Tufescu, alături de noi. Bine ați venit! Mulțumesc. Eu m-am prezentat. Acum este rândul vostru să vă prezentați și poate să ne spuneți pe scurt de ce pacifism. Acum toată lumea vrea război, vrea să se răzbune pe Putin, îi vrea pielea în băț. Noi de ce n-am vrea treaba asta? Nu știu, cine e curajoasă? Începe Veronica? Nu, Florina. Florina, hai Florina, este și este Da. În calitate cofondatoare, de coordonatoare. cofondatoare, Da. pentru mine răspunsul este foarte simplu. Eu am fost dintotdeauna pacifistă din momentul în care am conștientizat ceva de la cea mai mică vârstă și mi-am imaginat că de fapt toată lumea este esențialmente pacifistă. În continuare cred asta, oricât ar părea de naiv sau nesincronizat cu ce vedem în mass media, în propaganda absolut neîncetată pro-război care se face inclusiv în Uniunea Europeană. Asta rămâne convingerea mea că oamenii sunt esențialmente pacifiști, doar că nu conștientizează asta, nu au curajul să își articuleze această perspectivă. Eu mi-am formulat-o în primele poezii de pe la 4 ani, 3-4 ani, dar nu am continuat pentru că era considerată o perspectivă naivă. M-am întors acum la ea la vârsta de aproape 50 și voi continua cu mult mai multă hotărâre. Mă bucur foarte mult. Acum, Veronica, să-mi dai voie să prezint, pentru că este oarecum atipică prezența unei persoane care s-a lovit de multe greutăți în viață, care a trecut prin perioada tranziției ca mama a doi copii și nu cred că a fost ușor, și care totuși își păstrează speranța împletită cu foarte mult realism. Și este vorba despre mama Florinei, doamna Tamara Tufescu. Dumneavoastră nu-i vreți lui Putin pielea în băz, nu vreți să vă înrolați, nu doriți război. Nu, nici într-un caz. Deci, oamenii cred că trebuie să se înțeleagă între ei, însă s-ar părea că este foarte greu și, din păcate, cu cât au mai multe cunoștințe, cu cât sunt intelectuali mai consacrați, cu atât disensiunile sunt mai multe, cu atât părerile sunt mai de neclintit. Asta mă înspăimântă oarecum.
Acum și înțelepciunea țărănească parcă a mai dispărut. Ce să spun, mie mi se pare singura opțiune a omenirii pacea. Și nu înțeleg, chiar nu înțeleg, după toate perioadele astea nu înțeleg. Și nu m-am gândit în tinerețe că ne vom mai întoarce la ce ne povesteau părinții. Deci e o etapă cu criză energetică, cu să ne spălăm doi la duș, adică așa ceva nu nici în cele mai rele coșmaruri nu m-am gândit. Este, nu știu, dar lumea acceptă. Nu înțeleg de ce chiar generația de 30-40 de ani se încolonează. Cred că este foarte bine să respecte aceste reguli, ascultă cu foarte mult entuziasm, dar nu știu că joacă într-un teatru în care ei vor fi cei sacrificați. Și asta mă doare pentru că e atât de greu să dai viață, să crești un om și să ajungă un pion pe o masă de joc. Asta suntem, niște pioni pe o masă de joc. Deci de ce să vrei pace, chiar nu știu dacă trebuie explicat. Și cel mai grav lucru este că cine ar trebui să asigure pacea? Liderii lumii, care toți se laudă că vor binele popoarelor lor, care fac promisiuni în campanii electorale și care după aceea își dau mâna și își bat joc toți de oamenii din țările lor. După părerea mea, nu știu. Așa Dar este. eu nu mai am ce face, nu știu, aș vrea să se trezească tineretul să-și apere viitorul. Așa e. Mă Foarte. alătur, îi susțin, dar nu pot să Asta propun. facem. Da. O să încerc să o ajut pe Florina, l-a tradus în română, adică să mă mai uit și eu să-mi amintesc. Cam asta pot să fac, dar cu media, cu astea... Și nici de ascultat Într-adevăr. nu mă ascultă nimeni, că sunt bătrână și nu mă mai ia nimeni în seamă. Nu e adevărat. Eu Anumite cred că persoane care mă cunosc, dar în general un om în vârstă nu mai are ce să-și spună părerea. Decât dacă se numește von der Leyen sau Biden sau... da, ei sunt atunci, super oameni. da, într-adevăr. Da. M-am bucurat foarte mult să o descoper alături de noi pe Veronica, o prezență activă, un cititor avid de știri și un urmăritor serios al politicii internaționale. Spune-ne mai multe despre tine și spune-ne de ce ai ajuns la concluzia că trebuie făcut ceva în direcția păcii, mai ales în situația în care, hai să o recunoaștem, în România ideea asta cu activismul nu e foarte populară. De unde încep? Adică nu știu de unde să încep. Despre ce? Maria, da, am încercat așa în mintea mea și pentru mine să iau așa o perspectivă mai generală, mai antropologică, mai știu eu cum, ca cum să spun, să găsesc un sens pentru mine însămi asupra a ceea ce se întâmplă de când a izbucnit conflictul în Ucraina. Nu că nu ar fi fost alte conflicte importante înainte, pentru că au fost și m-am oripilat deja de multe altele, începând cu Irakul și Afganistanul și restul, în sfârșit Rwanda și așa mai departe. Dar venind atât de aproape de graniță și de noi, normal că te afectează mult mai mult ceea ce este aproape de tine. Și m-a lovit personal o chestiune care, după cum spuneam, poate că ține de antropologie și am primit o anumită replică din partea atâtora care m-au combătut pentru orice fel de vedere pacifistă pe care eu o calificau ca inacceptabilă, și anume aceea că de când e lumea, toate conflictele, toate problemele au fost rezolvate prin război. De ce s-ar fi schimbat ceva? Pentru că asta este modalitatea în care reacționează și omenirea și în care funcționează omenirea. Și m-a afectat foarte mult din nou în sinea mea, gândindu-mă că dacă acceptăm vederea aceasta, înseamnă că acceptăm și faptul că nu există evoluție de niciun fel, că toată gândirea, filozofia, Dumnezeule, tot ce s-a întâmplat în omenire de mii de ani încoace, nu contează în niciun fel, că nu am evoluat în niciun sens. Că nu știm să găsim altă soluție la un conflict, la orice fel de probleme pe care mai aveau, decât aceea războiului. Și asta m-a deprimat, pur și simplu, drept care
în loc să rămân deprimată, m-am gândit că poate orice fel de, măcar stând de vorbă cu cineva, oricine, măcar orice vedere pe care aș exprima-o, ar putea să poate să convingă și pe alții că războiul poate că nu este singura și unica soluție, din contră ar trebui să fie ceea ce ar trebui să combatem cel mai mult, că eșecul incredibil diplomatic pe care conflictul de Ucraina și acum îl avem și pe cel adăugat din Orientul Mijlociu, etc., scoate la iveală, este ceva ce nu ar trebui să ne acceptăm. Deci nu pot să accept că nu se pot rezolva lucrurile din punct de vedere diplomatic. Ne credem atât de minunat de avansați, vrem să facem, nu știu, conexiuni cu civilizații extraterestre, avem nu știu câte ambiții și aspirații de tot felul și pe de altă parte când e vorba să rezolvăm conflicte între noi, deci la nivel uman, ok, interstatal, internațional, global și așa mai departe, dar ca să nu le putem rezolva altfel decât prin război, eu nu pot să accept asta, nu sunt în stare să accept asta. Ca și simplu mesaj pe care m-am gândit poate să-l dau azi, așa, un rezumat. Și aceea vine din acel, englezul spune joined up thinking, gândire coerentă. Dacă ne gândim că războiul, conflictul armat și mai ales ceva ce amenință acum cu conflict nuclear și toate aberațiile la care se ajunge în tot discursul care există în public în momentul actual, uităm de partea aceea fundamentală, cum că nimeni nu va putea să supraviețuiască, nici cei mai mari financiari, cei mai mari, toate orgolile politice nu vor putea fi satisfăcute într-o lume în care nu mai există mai nimic și mai nimeni, pentru că mulți vor fi distruși, viața va fi distrusă, va fi o bătălie pentru supraviețuire pe care nu aș vrea să o învizajez în niciun fel. Cum de pot să accept că aș putea fi părtașă chiar și prin tăcere, chiar și prin indiferență la un conflict internațional de orice aventură, chiar și mic, mai degrabă sau cu atât mai mult unul mai mare. Mă gândeam la mesajul care a avut un impact totuși puternic pe partea cealaltă, aceea a protecției mediului înconjurător, a planetei ecologice, ecologia și așa mai departe, schimbările climatice pe care le auzim ad nauseam în momentul actual, cum că nu am avea o planetă B. Ok, deci dacă nu avem o planetă B și am conștientizat în marea majoritate lucrul acesta, atunci m-am gândit, stai puțin, dacă nu am o planetă B, eu am o singură viață, n-am o viață B. Așa, nici voi nu aveți o viață B, nimeni nu are, nici copiii noștri nu au o viață B. Da, nu merită viața aceea să ne ocupăm un pic mai mult de ea ca să o păstrăm, să o conservăm, decât să o distrugem prin orice fel de conflict internațional. Eu atât am vrut să spun așa. Aia cu viața B eu nu o am și nu o are nimeni. Deci la asta să ne gândim, dacă la altceva nu mai știm să ne mai gândim la un moment dat. Am încheiat discursul. Mulțumim, elocventă ca de obicei și pasională. Îți mulțumim, Veronica, și sperăm ca mesajul tău să ajungă la cât mai mulți dintre cei care ne urmăresc. Ce să vă spun? Da, e foarte important, o să spun și eu la final câteva cuvinte, dar acum aș vrea să răspundem foarte pe scurt la a doua întrebare pe care ne-am propus-o și anume, ce vi se pare cel mai urgent, cel mai mare obstacol? Ce ne arde cel mai tare, în general, în privința păcii și a dificultății de a atinge pacea și punctual? Cum doriți să răspundeți? Florina, încep tot cu tine. Baricada pacifistă.